Bine v-am găsit, dragi prieteni! Azi vă aduc drop de miel gătit în prapure. Să începem! Ca de obicei, ingredientele necesare le găsiți scrise detaliat în descriere. Aici am prapurele, care este o membrană formată din grăsime în mare parte. Este o membrană care învelește organele interne ale animalului. L-am clătit de mai multe ori în mai multe ape, după care l-am lăsat în apă rece, în care am turnat și un strop de oțet până când am nevoie de el. Rinichii i-am scos din grăsimea în care erau înveliți, i-am tăiat pe lung și i-am pus în apă rece cu puțin oțet pentru o jumătate de oră înainte de a-i folosi la rețetă. Inima am secționat-o eliminând din interior cheagurile de sânge, după care am pus-o la fiert într-o oală cu apă, timp în care m-am ocupat și de restul ingredientelor. Am verificat plămânii și ficatul să nu aibă pete sau noduri, după care i-am filiat în bucăți mai mici. Au mai rămas momițele prinse într-o plasă de grăsime. Momițele sunt ganglioni aflați în piept și gât. Mie îmi plac teribil de mult pentru că au o consistență delicată, sunt delicioase. Mai e și puțină carne. Am pus totul în aceeași oală în care fierbe inima, deja fierbe de 40 de minute. Le-am mai lăsat să fiarbă încă 10-15 minute. Între timp am curățat și tăiat mărunt niște ceapă. Am folosit și ceapă galbenă și ceapă verde, plus niște fire de usturoi verde. Am încis 2-3 linguri de ulei într-o oală încăpătoare. Am pus ceapa la călit, iar când aceasta s-a înmuiat, am pus la călit și bucățile de plămân și rinichii. Am călit la foc potrivit, iar după 10 minute am adăugat și bucățile de ficat. Mai gătim totul încă circa 8 minute, după care luăm de pe foc, lăsându-le să se răcească până ajung la temperatura camerei. Între timp, scot de la fiert inima și momițele cu grăsime cu tot. Apa în care au fiert în niciun caz nu o arunc, este o excelentă bază pentru o ciorbiță de miel. Pot pune în ea capul, niște căzături de la mușchi de miel, legume, verdeață și va ieși ceva delicios. Am deja o rețetă de ciorbiță de miel pe canal, găsiți linkul în descriere. Să nu uit! Momițele și grăsimea aferentă pot fi gătite și la tigaie, la oaltă cu rinichii, plămânul și ficatul. Din grăsime se pot face și niște jumeri delicioase, ceva mai mici decât cele de porc și cu o textură delicată. Am tăiat bucății inima și momițele, eu pun în drop și grăsimea. Nouă dropul ni se pare fat fără ceva grăsime. Eu nu pun decât grăsimea de la miel, soacra mea mai pune și ceva untură de la porc. Pregătirile sunt aproape gata, am spălat și o legătură de frunze de pătrunjel verde pe care l-am tocat apoi mărunt. Nouă ne place multă verdeață în drop, dar puține condimente, aici o chestie de gust, mai mult fiecare adaptează după preferințe. Folosind sita mare a mașinii, am tocat toate măruintaiele, am adăugat în amestec inclusiv ceapa călită și zeama rezultată de la gătirea în ceapa a plămânilor, rinichilor și ficatului. Cred că ați observat deja că nu am gătit complet aceste organe, doar 3 sferturi din timpul necesar, ele se vor mai găti și în cuptor. După ce am terminat de tocat toată carnea, la final dau prin mașină și o felie de pâine, aceasta va curăța în interior resturile, dar va ajuta și la o textură mai pufoasă a dropului. Am pregătit și 3 ouă crude plus 4 ouă deja fierte tari, am adăugat în organele deja tocate câte un ou, amestec bine pentru omogenizare, adaug și verdeață, apoi adaug al doilea ou, din nou amestecăm. Dacă după al treilea ni se pare încă uscată compoziția, mai putem pune un al patrulea ou, la mine nu a mai fost cazul. Am pus de asemenea toată verdeața, după care am potrivit totul la gust cu sare și piper. Pentru coacerea drobului am folosit o tavă de chec cu baza de 27 pe 9 cm și 7 cm înălțime. Am întins prapurile bine scurs de apă în formă, astfel încât să acopere atât baza tăvii cât și pereții, restul prapurilor să atârne în afară. Am umplut forma pe jumătate cu compoziția de drop. Am așezat în mijloc și ouăle fierte curățate, apoi completez cu restul de compoziție. Am învelit partea superioară cu prapurele, îl așez cât mai uniform, nu ung forma cu ulei, prapurile este suficient de plin de grăsime. Am băgat totul la cuptorul preîncălzit pentru circa 45 de minute până prapurile se rumenește frumos. S-ar putea să trebuiască să potriviți temperatura la cuptor la un moment dat, grăsimea la mine sfârâia așa de tare încât am micșorat temperatura. Observați grăsimea lichidă când scoatem dropul din cuptor. Dacă vreți, puteți scăpa acum de ea scurgând-o din tavă. Noi am lăsat totul la temperatura camerei și dat filmulețul
omulețul la viteză mare, puteți vedea cum drobul pe măsură ce se așează reabsorbe grăsimea în interior. Cel mai ușor se scoate drobul din formă după ce s-a răcit, dar încă nu a fost pus la frigider. Nouă ne place tare mult savurat cu muștar sau cu sos de hrean simplu sau cremos cu smântână. Niște ridici și ceapă verde sunt perfecte. Este un aperitiv minunat pentru masa pascală. Mă bucur că am gătit din nou azi împreună. Vă aștept la comentarii la o poveste despre rețetele de drop din familia voastră. Ăsta e genul de rețetă unde se aplică dictonul câte bordei atâtea obicei. Like și share dacă vă place rețeta. Pentru inspirație, vă las pe ecran playlist-ul cu rețete de Paște. Spor la lucru și voie bună vă doresc! Bye bye!